Bună, eu sunt Alex. Iar azi o să vă prezint niște porumbei. Unii sunt de rasă, chiar campion. Alții nu. Stați, mă duc mai pe la umbru. Aici sunt cuști unde fac ei pui sau ouă. Uitați, el încearcă să se împerecheze cu porumbița aia. Asta are doi pui, ăsta de lângă el puiul lui și ălalalt. Stai că nu știu unde e. Sunt foarte frumoși. Și acela de acolo este campion. Aici pe locul 15. Bine, din vreo 5.000 de porumbei, e foarte bine. Cușca este foarte mare. Aici putem deschide ca ei să plece. Bine, să le dăm drumul, de fapt. Uitați. N-are ce să intre aici. Ce pus lacăt. Să nu putem deschide mai dacă vreau eu. Și o să revin cu un pui foarte mic și o campioană. Bun, am revenit. Uitați aici un pui de campioni. Acesta este porumboiul, iar aceasta este campioana, aceasta mică. Foarte frumoasă. El este mai mare, bineînțeles. Așa. Uitați, are în el. Și puiul seamănă exact cu ea, deci este leit. Să vi-l arăt mai bine. Bine aici. Aoleu. Puiul este foarte micuț. Uitați. Așa-i puiul. Deja i-am pus inel. Uitați. E de 2015. Are foarte... Deci este leit cu mama lui. Încă nu știu sigur ce îi. Și voi mai reveni cu alte videoclipuri, bineînțeles, dacă mă mai doriți. Oh, aici și curcani. Ce faceți, bă, proștilor? Și dacă mai doriți, mai am iepuri, mai am, pot să fac videoclipuri, urma să dați like-uri. Și o să facem. La revedere!